Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, ce urmează să se întâmple, provocarea, soluția, dar și surpriza și rezultatul final. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici sunt pentru tine. Bun, în momentul de față văd o energie foarte puternică de foc, feminină. Aici poți avea legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, sau în alte cazuri, bineînțeles că este vorba despre foarte mult entuziasm pe care cineva îl are privind un ideal, privind o casă, o familie. E ca și cum ești regina vieții tale, ești stăpână pe tine. Mai văd și o rivală în unele cazuri. Este vorba despre o persoană sigură pe ea, despre o persoană glumeață, energică, însă simt foarte puternic energia aici a unei prietene sau poate este chiar energia ta. E ca și cum tu le dai speranță celorlalți sau ai pe cineva în jurul tău care îți dă speranță, care te ajută. De asemenea, speri foarte mult la o familie fericită. Îți dorești foarte mult un cămin, o relație serioasă. Însă văd pe cineva care are o satisfacție emoțională foarte, foarte puternică. Să vedem la baza pachetului. Aici avem un cavaler de bâte, o persoană pasională, carismatică, puțin cam agitată și văd tot felul de activități care se petrec și care cer de la tine să acționezi foarte rapid. Cineva care este foarte hotărât, mai văd aici, în legătură cu o pasiune sau în legătură cu un proiect. Mai văd și două energii diferite. O persoană mai liniștită, care studiază, care este mai temătoare, dar și energia unei persoane care este mai practică, care este mai energică. E ca și cum o persoană e cu teoria, cealaltă e cu practica. Hai să vedem provocarea din momentul de față. Este regina de cupe. O conexiune văd aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Provocarea poate să țină și de faptul că ești o persoană extrem de sensibilă. Provocarea poate să țină de un domeniu al vindecării, de planul spiritual sau chiar de o altă persoană, o altă femeie. Poate chiar cineva este mult prea profund, mult prea intens în percepțiile sale. Cineva iubește foarte mult familia, mai văd aici și se pare că acest lucru poate să fie ca o provocare. Să vedem în continuare, avem un 4 de bâte care îmi spune clar despre faptul că aici pentru tine urmează o bucurie, poate o mică petrecere, o întâlnire cu niște prieteni sau cu niște persoane dragi ție. Cavalerul de cupe, deci cineva, uite, vine și îți face o propunere de dragoste. Sau cineva te invită undeva anume. Mai văd și energia unei persoane foarte sensibile care vine către tine. O întâlnire romantică sau o bucurie din partea unei persoane care se află la drum de tine. Adică persoana asta se află într-o altă țară sau într-un alt oraș. Hai să vedem soluția. Este 5 de monede. Soluția este ca cineva, simt eu, să abandoneze o teamă, să abandoneze această sensibilitate excesivă. Soluția este ca cineva să elimine, da, acele gânduri negative. Și mai văd și energia cuiva care are nevoie de protecție, are nevoie de iubire. Deci asta e soluția. Hai să clarificăm puțin lucrurile aici, pentru că sunt foarte curioasă. Da? Foarte curioasă sunt. Să vedem despre ce este vorba cu această soluție.
Pajul de monede. Adică cineva trebuie să nu mai analizeze atât de profund o situație. Cineva e nevoie să abandoneze ideea aceasta de a analiza ceva în profunzime. Sau soluția este ca cineva să abandoneze ceva legat de o persoană mai tânără, legat de o persoană care studiază. 5 de spade. Văd o nedreptate aici, da? E ca și cum cineva e nevoie să abandoneze un compromis, să abandoneze o situație ciudată în care se află. Pentru unii e ca și cum e nevoie să abandonați puțin un anumit cerc de prieteni sau să lăsați oamenii din jurul vostru să vorbească, dar să faci doar ceea ce simți tu. În alte cazuri simt foarte puternic aici o energie de triunghi amoros sau o energie a unor rude, a unor prieteni. Sunt persoane care se bagă aici între voi sau care te influențează și soluția este să îi lași în pace, soluția este să-ți iei o pauză, să acționezi. Să vedem în continuare rezultatul final și avem arcana majoră Luna. Din nou o energie feminină foarte puternică pentru tine. O conexiune văd cu zodia Pești în mod special, Rac și 7 de cupe. Rezultatul final vine la pachet cu niște iluzii foarte mari pe care cineva și le face. Văd un mic mare haos. În final văd aici pe cineva care își urmează foarte mult acea intuiție. În final văd aici că vei avea o revelație privind această stare de confuzie. Poate visezi ceva, poate se întâmplă ceva important pentru tine. Da? Apoi să vedem despre ce este vorba cu Luna. 7 de cupe, deci este vorba despre tot felul de iluzii pe care cineva și le face în final. Sau poate chiar tu ai de făcut niște alegeri importante. Da? Pentru că e clar aici că tu ești foarte entuziasmat, ești foarte bucuros. Pentru unii mai văd aici o întâlnire la o vreme de seară cu foarte multă pasiune. Și mai văd și o bucurie absolut fantastică pentru tine. Este o surpriză uriașă. Uite. Deci, din nou, au ieșit 2 cărți de noi începuturi. 3, cu tot cu nebună. Deci, dragilor, aici e vorba despre un nou început. E ca și cum, în final, ajungeți într-un anumit loc, nu vă vine să credeți cât de bine stau lucrurile. Poate inițial vă faceți tot felul de iluzii, dar apoi vă dați seama că aici poate să fie ceva mult mai real de atât. Poate e ceva legat de planul spiritual. Mai văd o conexiune cu zodia Pești sau zodia Fecioară. Aici pot să văd foarte clar și un moment în care, în final, cineva vrea liniște, cineva vrea maturitate, cineva se sacrifică aici. Hai să vedem surpriza. Este regele de spade. Surpriza vine de la un rege de spade, adică de la o persoană care fie are marcaj pe aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este o persoană inteligentă, o persoană respectuoasă. Omul ăsta este destul de obiectiv, da? Și comunică foarte clar. Surpriza este o relație indisponibilă, mai văd aici, sau o relație în care lucrurile sunt destul de reci. Poate surpriza este de la o persoană intelectuală și văd aici că e ceva ce are legătură cu o problemă de sănătate sau cu o problemă financiară. Cineva care abandonează un anumit lucru. Am spus eu că soluția este abandonul aici, da? Magicianul. E ca și cum persoana asta spune, gata, nu vreau să mă mai joc, nu vreau să mai mint, nu vreau să mai fac atât de multe strategii, vreau liniște și pace. Dar
acest aspect este cu foarte mare bucurie pentru tine. Da? Surpriza este că acest rege de spade îți va oferi o dovadă fizică. Da? Va face un gest față de tine sau îți va arăta fizic că lucrurile pot fi altfel între voi. Din punct de vedere profesional, aici mai simt foarte puternic o veste. Da? E ca și cum ți se oferă un alt loc de muncă, ți se oferă un alt proiect. Hai să vedem îngerii ce spun. Îngerii îți spun să îți menții mintea deschisă, pentru că sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Și avem exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice. Am mai cerut un mesaj. Cărțile în continuare îți spun să rămâi totuși optimist asupra iubirii, asupra plăcerilor tale. Pentru că această gândire pozitivă se pare că te va ajuta foarte mult. Da? Și am întrebat pentru surpriză, care este sfatul. Îngerii spun să ai încredere în această situație, să ai încredere în tine, să ai încredere în această persoană. Da? Pentru că este ceva legat de o vacanță sau de un timp de calitate petrecut împreună, o după-amiază frumoasă petrecută împreună. Foarte interesant. Hai să vedem în continuare și un mesaj din partea acestui oracol pentru tine. Au ieșit două mesaje. Aici văd clar că cineva se mișcă încet. Mai văd și faptul că ai pe cineva care te protejează sau care vrea să te protejeze. Cineva care vrea să-i protejeze pe ceilalți. Și văd o alegere pe care cineva o are de făcut. Oracolul mai vorbește despre o persoană puternică, o persoană de succes, dar în același timp este o persoană temătoare. Da? Poate sunt două persoane diferite, o persoană mai blândă, mai iubitoare, mai temătoare, foarte rapidă, foarte emoțională și o altă persoană care are un caracter total opus. Acestui leu, acestei persoane puternice, parcă este teamă de tine. Da. Și bineînțeles că văd și niște oportunități noi care apar aici. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să-mi lași în comentariu părerea ta, dacă ai rezonat sau nu cu aceste mesaje, pentru că este o citire generală. De asemenea, îmi poți lăsa în comentarii sugestii pentru filmări, pentru citiri și cu siguranță le voi lua în considerare. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, dar și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Te îmbrățișez cu mare drag și te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.